Prințul Harry și-a dorit foarte mult să ia parte la această competiție, care nu este deloc una ușoară. Pregătirile au durat mai multe săptămâni, în timp ce Harry s-a antrenat intens alături de echipa britanică, din care fac parte persoane cu diferite dizabilități. Prințul a petrecut chiar și 24 de ore într-o cameră frigorifică pentru a experimenta temperaturile foarte scăzute din Arctica, ce pot coborî chiar și la minus 50 de grade Celsius. Pe această cale, prințul a mulțumit celor care l-au antrenat. Those guys just show us all up. I admire them so much, and also with William as well. Alături de echipa britanică a prințului Harry, la competiție vor participa mai multe echipe care se vor întrece pentru a ajunge primii la Polul Sud. We've got one team made up of Canadians and Australians, one of Americans, and then one of British guys. And it's been good for us to be able to spend time together completely, because I think once we're racing, it's going to be quite competitive, and actually to get to know each other, understand the injuries, and what each other has gone through has been very important. Echipa câștigătoare este așteptată să atingă Polul Sud abia la mijlocul lui decembrie, după parcurgerea traseului de 320 de kilometri.